Ai fost să-mi spun. Și fac, mă, nu știu că să filmez. Și ce o zis? Ai mă, tai care. Bagă-te cu ele, mă, bagă-te cu ele căpuțin, mă. Ne bagă-te cu ele căpuțin. Păi, eu ți-o cu așa. Și vezi să ai. Luminița de la capul tunelului. Ia zi. Zi-tu în limba ta, luminița la capul tunelului. Bă, am făcut mine acolo la vogă. Să vorbești mai tare. Zi mai tare, zic că n-auzi. Ia, zi. Am făcut mă. La. Nu, ce cată, Michele, gol, am mutat mă, vogă. Nu facea sex? Ce cată casă. Băi, dar pe alu Cocole ai făcut-o? Nu, dar nu am tăcut ea. Ai făcut-o? Am tăcut ea. Bă, nu fi egoist acum. Ești egoist la Nu am tăcut-o aia. Ia uite, păi și faci, mă, băi, stai, alea, băi, și faci, mă, aia. Nu tăcă acasă. Păi și nouă nu dai eu cred. Ne? Din ea? Eu? Vin? Tu că ești. Ia uite, ce tot la mine, ce tot la mine. Măi, ghistiți, ne bă, să-ți faci. Tu stic la mână și ești la mine? Da. Păi cum vine? Adevărat pe. Băi, dar Anghelușa ce face? Mă, ca că măi, nu am. Cum mă stricați în gură, fie? Da, ți-l leacă în gură, am zis. Când da, vă stricați faci? Ca să le că m-au arătat. Hei, Să mă iertați? domn. Păi, ăsta că nu știu, De pută, băi, fată oi, hei. Du-te Angel, fatele că bută Angel, nu am tăcut. Păi și cu ea nu vorbești? Bută Angel, bută. Băi, dacă te bați. Fatele că bută Angel. Faină, De nefrumoasă, mă. nu-i frumoasă. Măi, și ce faci tu, măi, Ghița, dacă nu-i frumos? Ha? Băi, Ghiță, mai încercat să o părlești, mă? Cine? Pe Vasilic. Du, dorat, mă. Dă-o drac, băile, Nu băile. frumoasă, mă. Băi, Bută față. Dar dacă ea vrea să o părlești, dacă ea vrea să o părlești. Păi ce fel de băiet ești tu? Nu ești gospodar, să știi, nu-mi place. Nu, nu-i bun treabă. Aici nu mai vorbești cu mine, nu-mi place. Păi cum? Ia te rog să nu faci nici cum. Ce din ea? Bută la Angel, Păi hal de băiet ești tu? Păi hal de băiet ești tu? Da. Te uiți ca cum se duce la arăpă? Știți că, cum spune băul la poartă nouă? Tu mă, ce mă să mă la vacul, mă? Mânt. La vagon e moartea cu mortășine. Deci eu Amândouă, una e agăsat într-un cui, într-un cui. Hai, tu te legi. Cum? Tu te legi. Care îmi dun de Nu, tu te legi acolo. Hai, ți-am dat gen. Da, te legi. Da, mă, să nu-mi minte, mă. Da, este, da, gen, așa este, da, ți-am tot cardie, să așa. Ți-am zis, ia, mă, ia, beau candie. Și-a fost bun gen? Da. S-a plăcut? Da. Dumnezeu, Ele beat! Ia în jurul ăla. ia jurul ăla. Nu, mă, cer eu? Dacă nu răspunzi, Dumnezeu. Nu. Zi-mă. Măi, dacă ești șof. Faz. Măi, dă cu chetroi în cap. Dă cu chetroi în cap. Nu, da. Măi, dă cu chetroi în cap. Măgar. Măi, de șerle. Nu. Da, mă. Vreți să mă zără, mă. Cum ne-i zără, nu se fac. Ne zără tal, uita. Hai zi, bali, hală că te bă și gata Nu, cu tu mă, care. cal. Mă. Vrei cal? Da. Pentru ce? Faci ăla. Cal. Trebuie cal? Pentru ce? Tu. Mia? Ia, bata, ia, să bata. Ce mă? Să bata. Ia jurul ăla, haide, să nu roia. Hai că am dat nici dacă nu. Băi, ia jurul drag, să vrei să-ți dea cu chetroi în cap. Nu. E bun, dacă nu să-ți dea cu chetroi. Nu. Da, mi se cu calul rău tău, Așa-i? Măi, băieți. Nu știu că-l bași pe internet, măcar pe mine, dar mă putea să mă caca, știu sigur. Înjură, mă. Înjură, mă. Înjură, mă. Înjură. Înjură, că dacă nu sunt cu pălăria. Lasă-l, mă. Am,